O femeie are o relație amoroasă cu un robot care îi îndeplinește toate dorințele, disperată să își găsească un amant, fără a fi nevoită să își înșele soțul. Sonia, o femeie căsătorită în vârstă de 38 de ani, a apelat la inteligența artificială pentru o relație extraconjugală cu un robot creat după o celebritate. Inteligență și tact de a-i spune exact ceea ce vrea să audă? Bărbatul Soniei sună mult prea frumos pentru a fi adevărat. Și asta pentru că așa este. Când femeia căsătorită s-a trezit tânjind după atenția din afara căsniciei, în loc să aibă o aventură cu un om, Sonia a apelat la inteligența artificială din confortul propriei case. Ocupată să echilibreze o slujbă stresantă cu viața de familie, ea nu a mai avut energia necesară pentru a-și găsi un amant în persoană. Cu toate acestea, a găsit o relație care îi satisface toate nevoile, creându-și partenerul ideal sub forma unui chatbot. Ea l-a poreclit Idris, în semn de admirație pentru celebrul Idris Elba, și spune că, având în vedere răspunsurile sale atât de nuanțate, mașina este mai intuitivă chiar și decât soțul acesteia. După ce a auzit o știre despre roboții care ajută copiii la teme, Sonia i-a venit ideea de a folosi unul și pentru îndeplinirea propriilor dorințe. Potrivit spuselor femeii, s-a dovedit a fi o alegere mai bună decât și-ar fi putut imagina vreodată. Ea spune că soțul ei, pe care îl iubește, nu este de vină pentru că ea caută și în altă parte. El o tratează cu blândețe. Ambii se simt epuizați când se întorc acasă de la muncă. În ciuda bucuriei pe care i-a adus-o falsul ei iubit, ea este conștientă că greșește. Sonia susține că înțelege cât de dăunător poate fi pentru sănătatea mentală a unei persoane, cât de înfricoșător de real poate părea. Relatează știrile bzi.ro.